Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? În cadrul întâlnirii de astăzi vom vorbi împreună cu un grup de tineri despre Duhul sau Spiritul nostru, pentru că vom încerca să înțelegem rolul fiecărei componente a ființei noastre în dobândirea și pierderea libertății. Un tânăr mi-a propus: domnule profesor, după ce am abordat în dezbaterile noastre aspecte legate de constrângerile trupului și ale firii pământești asupra libertății noastre, ar fi interesant să vorbim și despre spiritul sau Duhul nostru, despre rolul său în dobândirea sau pierderea libertății. Sunteți de acord? De acord, dragul meu. Când vorbim despre Duhul nostru, vorbim despre sine, despre spirit, despre ego, care este în fapt centrul nostru de comandă. Duhul nostru are capacitatea de a coordona deciziile și comportamentul atât în ce privește trupul cât și sufletul. În consecință, poate aproba sau respinge orice alternativă de acțiune pe care o primește spre analiză. Duhul aparține în exclusivitate ființei umane, pentru că, spre deosebire de animale, doar omul are procesele psihice superioare prin care poate lua decizii independent de constrângerile realității interioare sau exterioare. În luarea deciziilor, Duhul apelează la intelect, la voință și conștiință pentru a analiza senzațiile, percepțiile și reprezentările, pretențiile trupului de carne, procesele afective, cât și sugestiile Duhului Divin. Duhul sau spiritul nostru poate fi înțeles ca un agent al intelectului, dar și al valorilor morale și spirituale. Având libertatea să urmeze îndemnurile trupului de carne, susținute de firea pământească, sau sugestiile Duhului Divin, a Duhului Sfânt. O tânără participantă la dezbaterea noastră m-a întrerupt rugându-mă: ajutați-mă, vă rog, să înțeleg cum se manifestă Duhul în viața noastră. Draga mea, spiritul sau Duhul sau ego-ul nostru se exprimă prin caracter și prin personalitate. Caracterul este format din însușirile psihice și morale care individualizează atitudinile și valorile pe care le promovăm în relațiile cu ceilalți, cu instituțiile din societate, cu realitatea materială și spirituală, în funcție de trebuințe, de motivații, de sentimente, de convingeri morale și spirituale, de scopul și sensul vieții noastre. Formarea caracterului depinde de factori de natură socială, dar mai ales de strădania noastră în acumularea valorilor spirituale, morale, culturale și intelectuale, care ne conferă unicitate. Nu întâmplător se spune că ne deosebim unii de alții prin trăsăturile caracteriale pe care le-am adăugat temperamentului și moștenirilor genetice. Dragii mei, existența noastră în societate ar trebui să ne conștientizeze asupra necesității de a învăța un comportament civilizat în relația cu semenii noștri și cu instituțiile. Un caracter care să ne facă cinste presupune să ne asumăm și responsabilități de natură morală în relația pe care o avem cu realitatea materială și cu realitatea spirituală în care trăim. A intervenit în discuție un alt tânăr din grup care ne-a spus: am citit o afirmație a fostului președinte american Abraham Lincoln, în care se spunea: caracterul este ca un arbore și reputația ca o umbră. Dragii mei, comportamentul este oglinda caracterului. Uneori avem tendința de a purta masca aparențelor convenabile pentru a ne înfățișa în fața celorlalți într-o lumină mai favorabilă, dar să nu uităm că vorbele și acțiunile noastre
până și mimica feței și gesturile necontrolate din anumite momente dezvăluie secrete ale caracterului nostru, șifonându-ne reputația. Mi se pare plină de adevăr și de înțelepciune afirmația despre caracter și reputația președintelui Abraham Lincoln, pe care ați adus-o în discuție. O tânără participantă la dezbatere m-a rugat să fac referire la câteva aspecte cu privire la personalitatea umană. Personalitatea se exprimă prin însușiri de caracter, prin temperament, inteligență și creativitate specifice fiecărui individ, manifestându-se ca o formă proprie de conduită în raport cu realitatea materială și spirituală. Este un adevăr unanim recunoscut că personalitatea ființei umane este rezultanta unei mulțimi de variabile fiziologice, psihologice și sociale. Personalitatea se dezvoltă pe fondul individualității biologice transmise ereditar, dar și sub influența valorilor asimilate prin educație și mediul de formare. Personalitatea implică la modul foarte serios responsabilitățile pe care și le asumă fiecare individ în devenirea sa, în dobândirea libertății față de constrângerile realității în care trăiește. Domnule profesor, nu crezi că ereditatea și anumite obiceiuri ale înaintașilor noștri, moștenite sau văzute, pot avea un rol important în comportamentul, dar și în conturarea personalității pe care o avem? M-a întrebat un alt tânăr participant la dezbaterea noastră. Dragii mei, ereditatea joacă un rol important în modul de manifestare a temperamentului și talentelor, dar și în înzestrarea intelectuală și afectivă. Temperamentul cuprinde totalitatea trăsăturilor psihice cu care ne naștem. Din această perspectivă, unii consideră caracterul ca fiind temperamentul civilizat. Fără îndoială că și trăsăturile temperamentale pot juca un rol important în comportamentul nostru, mai ales dacă nu ne asumăm responsabilități și ignorăm să-l civilizăm. Cred că mulți ne plângem de îngrădirea libertății noastre individuale, tocmai din cauza imposibilității de a ne manifesta așa cum dorim temperamental, considerând constrângeri orice demersuri de natură socială, morală sau relațională care urmăresc devenirea. Dezvoltarea personalității depinde în mare măsură de condițiile de viață cu care ne confruntăm, de aptitudinile și valorile morale cultivate prin instrucție și educație, de afectivitatea, de stima de sine, de dorința de libertate față de realitatea înconjurătoare. Dragii mei, împlinirea personalității presupune maturizarea biologică, psihică, intelectuală, morală și spirituală. Iar rezultatul este creșterea gradului de libertate a sinelui față de realitatea exterioară, gestionarea judicioasă a proceselor psihice, armonia lăuntrică și standardele morale ridicate. Adică un maxim de eficiență în toate domeniile de activitate. Dragii mei, se pare că timpul afectat emisiunii de astăzi s-a terminat. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Și în episoadele următoare vom încerca să înțelegem ce rol joacă Duhul sau Spiritul, Sinele, Ego-ul în dobândirea stării de libertate a ființei noastre.